Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea generală pentru luna iunie. Așa cum am anunțat în ultimul material, cu schimbările pe care am hotărât să le fac, m-am hotărât să rămânem la tehnica crucea celtică, pentru că este o etalare care dă foarte multe informații, însă va trebui ca voi să vă alegeți mesajele în aria în care rezonează cu voi, bineînțeles. Că e vorba despre iubire, că e vorba despre bani sau job sau nu știu, nu contează. Am renunțat la secțiunea sănătate pentru că este o secțiune polemică și m-am hotărât ca de acum înainte să nu mai fac decât dacă ceva îmi atrage foarte tare atenția, voi, nu știu, preveni, să zicem, într-un fel sau altul, însă nu va mai exista această secțiune, ok? În schimb, am păstrat, sau cel puțin voi dedica 2 cărți, câte una pentru fiecare secțiune de provocare și surpriză în această etalare. Bun, trecem la treabă. Această etalare este valabilă ca întotdeauna pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Tăiem cărțile, le așezăm pe dos să nu le vedem până când nu începem să vorbim despre fiecare carte în parte. Bun. Energia ta, 10 de spade. 10 de spade poate fi o energie pozitivă care ne spune că ceva se finalizează în viața ta sau tu depășești o perioadă complicată, ești pe punctul să te ridici în picioare într-un fel sau altul. Hai să vedem situația. Cavalerul de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o invitație, poate fi o cerere de scuze, cum zic eu câteodată, ori cineva vine și vă cere iertare, ori voi sunteți cei care hotărâți să cereți iertare în cazul în care e nevoie. Da? Aici pare că situația este una de mișcare către partea emoțională, să spunem așa, sau mă mișc din dorința de a soluționa ceva, de a rezolva ceva, pentru că aici avem un cavaler care ne vorbește despre acțiune. Ia uite ce interesant, a sărit domnul diavolul, domnul urâtul a sărit. Și din nou se repetă cavaler de cupe. Bun, pentru unii dintre voi, atenție. Eu nu știu dacă voi vă așteptați într-un fel sau altul ca voi să puteți să depășiți sau să treceți peste această situație, nu știu, de trădare sau de suferință pe care ați trăit-o în ultima perioadă. Poate că voi aveți nevoie ca cineva să vină să vă ceară iertare și poate că în tine s-a așeza cumva o obsesie. În această lună poate că ești obsedat pe gândul, până nu vine să-mi ceară iertare persoana asta, nu pot să trec peste. Poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, dacă voi vă hotărâți să mergeți cu invitația sau cu cerința, îmi cer iertare că, uite, am suferit și eu, îmi pare rău că ți-am greșit, nu știu, habar n-am, chestii de genul ăsta. Aveți grijă să nu fie cu alte intenții, pentru că diavolul vine mereu cu, nu știu, un preț sau vine cu un scop. Îți cer iertare, însă doar așa, de suprafață, e un fel de iluzie, vin să cer iertare, există superficialitate în toate aceste 3 cărți, da? Ca și cum o faci, ca să o faci, pur și simplu. Și poate că nu e cel mai înțelept într-un fel sau altul. Da, hai să vedem, în mintea ta, luna. Luna ne vorbește despre frici, diavolul ne vorbește despre frici, obsesii, trecutul, încă îl evaluezi, încă îl cântărești, tot mai ai emoții reprimate, da, pe care încă le mai rumegi. Hai să vedem ce cu ele. As de cupe. Are legătură cu această persoană la voi, pare că este despre iertare și pentru a te putea vindeca, ori este încă în mintea ta prezentă persoana care ți-a făcut rău, poate este o persoană
pe care ai iubit-o cândva și tu ai rămas lipită într-un mod obsesiv, legată de această persoană și e ca și cum nu reușești să o scoți din mintea ta, din sufletul tău. Această persoană s-a transformat într-un soi de, nu știu dacă e neapărat obsesie, atenție, poate fi pentru unii dintre voi, sunteți obsedați cu o persoană, da? V-a intrat înăuntru vostru rău de tot. Aș putea să spun că e doar o iluzie, deci e ca și cum te păcălești singur. Ți-ai construit imaginea pură a acestei persoane, chiar dacă ți-a făcut rău, e ca și cum sunt capabilă să iert această persoană, chiar dacă mi-a făcut atât de mult rău. Există cele două variante. Unii dintre voi nu puteți să depășiți această trădare până nu vine această persoană să vă ceară iertare. Nu vă veți putea elibera de acea durere. Și cealaltă fațetă, cealaltă variantă este că, indiferent ce v-a făcut această persoană și cât de mult v-a umilit sau v-a rănit, voi sunteți încă capabili să-i mai dați o șansă. Doar să se întoarcă. E ca și cum dacă s-ar întoarce, i-aș trece cu vederea tot. În subconștient, rege de monede. Aș putea să spun că în subconștient ești mult mai realist și mai pragmatic într-un fel sau altul decât ești în conștient. Da, îmi retrag cuvintele. Nu. Vine judecata să ne accentueze faptul că ai momente în care, hai să spun așa, îți spui o poveste reală în legătură cu acea persoană. E ca și cum ai momente de sclipire în ceea ce privește cealaltă persoană. Poate da, era o persoană care la un moment dat ți-a dat un sentiment de stabilitate, de siguranță, pentru o perioadă a fost, să zicem, ok, însă, pe cealaltă parte aici avem iluzii. În subconștient încă te alimentezi cu o imagine sau povestea pe care tu ți-o spui în legătură cu această persoană. Era persoana care pe mine m-a făcut să mă simt cel mai protejat. De ce nu? Poate fi, da? Însă judecata vine să-ți arate de fapt povestea pe care tu ți-o spui într-un mod subconștient în legătură cu această persoană. Care este de fapt o iluzie. Avem iluzie în 3 cărți. Da? Nu pot să zic altceva. Tu ai urcat pe un piedestal această persoană, vine să spun, indiferent de ce ți-a făcut, înseamnă ceva pentru tine, însă judecata vine să-ți spună să te trezești începând din interiorul tău, din inconștient, din subconștient, să te trezești și să schimbi povestea sau cel puțin să vezi realitatea cu adevărat, realitatea acestei povești de dragoste, realitatea acestei persoane, nu să o mai învăluiești într-o stare de, într-o povestioară frumos îmbrăcată, pentru că aici ca și cum indiferent că persoana asta este una diabolică, poate pe alocuri sau nu știu, habar n-am, poate are niște fațete foarte obscure, tu îi găsești întotdeauna găsești ceva de care să te agăți. Să nu-i vezi defectele. Are multe defecte, probabil. În primul rând, irresponsabilitate, aș spune. Dar tu atât de mult iubești persoana asta sau, da, o iubești încă, îmi vine să spun, încât pentru tine este ceva ideal. Aici avem un ideal iluzoriu.
Foarte interesant. În trecut, 9 de spade, anxietate, bătăi de cap, griji, coșmar, regina de monede și 6 de monede. Mie vine să spun că indiferent că a fost o relație, sau este poate pentru unii dintre voi încă există această relație, indiferent cât de, nu știu, tulburătoare să zicem, a fost relația, tot găseați și încă găsiți, pentru că aici îi căutați scuze acestei persoane, încă, pentru că în trecut găseați un cert echilibru alături de această persoană, indiferent de câte bătăi de cap vă dădea. Da? Și aici vedem exact același aspect. Mă simt, în ciuda defectelor, în ciuda părților obscure pe care le are această persoană, eu tot cu ea vreau să fiu. Mie vine să spun că este o iubire toxică. Poate că este toxică nu neapărat pentru că conține violență sau alte lucruri, însă toxică din punct de vedere emoțional. Atașamentul ar putea să fie toxicitatea, pentru că atașamentul este atât de mare încât e o orbeală foarte mare aici. Da? Ești orbit și nu poți să vezi, de fapt. Ești orbit de iubire față de această persoană și nu poți să vezi, de fapt, că este doar o iluzie creată de modul în care tu ți-ai construit imaginea față de această persoană. Însă suferi aici, suferi. Poate că n-ar strica să începi să vezi sau să te întrebi dacă e atât de dureroasă relația asta, să te întrebi cumva cât timp mai vrei să suferi lângă persoana asta sau cât timp vrei să cât vrei să mai ierți ca să nu fii din ce în ce mai victimă, să zicem așa, pentru că aici avem cartea victimei, da? E ca și cum tu ești victima, pentru că aici e energia ta, da? Tu ești victima unei povești de iubire toxice create de tine în mintea ta și tu nu îți dai seama, probabil. Ok. Viitorul, 6 de monede. Viitorul, adică următoarele 3 luni de zile. 6 de monede este cartea reciprocității și a echilibrului. 10 de cupe, frumos. Și paj de spade. Poate că unii dintre voi începeți să vă iluminați într-un fel sau altul în următoarele 3 luni de zile. Cert este că aș putea să spun că unii dintre voi veți găsi niște răspunsuri. Ori vin mesaje către voi, ori voi începeți să căutați răspunsuri, pentru că nu o să înțelegi de ce sunt, Doamne, atât de legat de persoana asta, de ce? De ce nu mă pot dezlega de ea? De ce tot o iert și o iert la infinit? În ciuda faptului că îmi face rău sau mă rănește. Și poate atât de multe de ce-uri te fac să cauți informații, să cauți să te echilibrezi, să cauți cumva, vine să spun, corectitud, într-un mod corect să cauți, da? Pentru că 6 de monede este cartea balanței, da? În care cântărim și suntem corecți, da? Cu împărțeala, să zicem așa. Și e posibil ca unii dintre voi să fiți în căutarea fericirii într-un mod foarte, foarte
hai să numim așa, conștient și drept, Domne. Am dreptul să fiu fericit. De ce să nu caut să fiu fericit și să mai caut încă doar să iert sau doar să caut scuzele acestei persoane? De ce să nu mă îndrept către echilibru și către fericire? Dar înainte de asta trebuie să fiu corect față de mine. Da. E un fel de lecție pentru unii dintre voi. Începeți să vedeți, nu știu dacă lecția, ci prețul, îmi vine să zic, prețul acestei relații sau acestei persoane. Pentru că prețul este unul destul de înalt pentru tine, poate prea înalt, de dureros. Prețul pe care îl plătești să stai lângă această persoană este unul dureros. Și aici poate te vei întreba sau vei spune nu-i corect, pentru că merit să fiu fericit sau merit să simt fericirea. Și poate atunci încep să te îndrepți către altceva. Bun, hai să vedem provocarea. Rege de bâte. Ești provocat să fii mai egoist, poate, sau Caleașca și soarele. Poate ești provocat să fii mai egoist, da. Poate ești provocat să începi să te uiți către obiectivul tău care este a fi fericit, da? La fel ca și aici. Poate că ești provocat să te pui pe primul loc și să nu scapi din vedere acel obiectiv, pentru că meriți să fii fericit la fel ca oricine altcineva, da? O provocare interesantă, aș spune, și foarte, hai să zicem așa, benefică. E ca și cum vei simți foarte mult impuls în tine, foarte mult foc avem aici. Poate reușești să te polarizezi la berbec, că sunteți pe aceeași axă, și să începi să lupți pentru propria fericire. Ar fi bine dacă reușiți să faceți acest lucru, să vă gândiți mai mult la voi, să vă gândiți la faptul că meritați să fiți fericiți și să acționați, pentru că aici avem Caleașca și avem Rege de bâte, da? Să acționați către obiectivul de a găsi satisfacție și fericire în această viață. Că e singur, că e cu altcineva, nu contează, important e să mergi către eliberare, către fericire, către o viață mai luminoasă, îmi vine să zic. Surpriza, forța. Vei simți foarte multă putere, poate că te vei surprinde și tu, e ca și cum nu știam că sunt atât de puternic, să pot să depășesc sau să pot să ies din această situație. Hai să vedem. Ok, avem 3 cărți care au sărit. Eremitul, 9 de spade și 8 de bâte. Pentru unii dintre voi, surpriza este aceea a puterii, puterea de a-ți controla gândurile, puterea de a-ți controla vorbele, puterea de a selecta, pentru că aici avem și înțelepciune, a selecta toate mesajele care vin către tine pentru a le putea, pentru a te putea clarifica și a pune în ordine, pentru că în Cartea Fecioarei, a pune în ordine acea informație care să te ajute să, într-un fel sau altul, să-ți recuperezi, de ce nu în totalitate, puterea personală. Foarte interesant. Pentru alții dintre voi, surpriza poate fi puterea de a încasa anumite
informații care vin către voi. Poate că vin informații care vă produc în principiu anxietate. E ca și cum nu neapărat că te deranjează informațiile care vin către tine, ci într-un fel sau altul te fac să percepi mesajele așa cum vin, într-atât încât să le treci prin filtrul minții mature, vine să spun, adulte, și să le chiar dacă îți provoacă anxietate, să le folosești cu înțelepciune. Da. Sunt mesaje care poate pentru unii dintre voi, da, într-adevăr, sunt deranjante, însă vei putea, te vor ajuta foarte tare aceste mesaje, chiar dacă sunt dureroase. Te vor face mai înțelept și mai matur, îmi vine să spun. Chiar dacă tu ești o persoană matură. Însă, e ca și cum aveam nevoie de mesajele astea. Bun, concluzia. 4 de spade. 4 de spade, cartea consumului mental, energetic. 2 de cupe, ia uite ce interesant. Este cartea meditației, da, meditez. Și avem cavaler de spade. Concluzia este că probabil vor exista certuri în cuplu, în cazul în care aici vorbim încă despre o relație. Vor exista anumite discuții, certuri care te vor pune pe gânduri sau îți vor da de gândit. Poate că ceea ce îți vor da de gândit este că și tu trebuie să începi să te protejezi de atacurile acestei persoane, nu contează cât de mult o iubești. În cazul în care sunteți singuri și ceea ce așteptați este ca această persoană să se întoarcă în viața voastră, să vă ceară iertare, nu știu, să vă împăcați și așa mai departe, pentru că poate fi aici iluzia, visez să mă împac cu această persoană, într-un mod inconștient visez la asta. Și aici e posibil ca într-un fel sau altul consumul tău de energie pe care îl depui în legătură cu vai este voi lupta pentru persoana asta să o am în viața mea pentru că e sufletul meu pereche, habar n-am, toate chestiile astea. Cumva e ca și cum se spune meditează un pic mai mult și rezolvă diferențele între ce este real și ce nu este real în legătură cu povestea pe care tu ți-ai spus-o despre această persoană. E un proces intern, de aia se spune că trebuie să meditezi, un proces intern pe care tu trebuie să-l faci în legătură cu această persoană. E ca și cum nu mai pierde timpul, treci la treabă și rezolvă-ți consumul ăsta mental și energetic în povestea asta. Da. Bun, hai să vedem un mesaj final sau un sfat ok a sărit, îl luăm și din acest oracol vreau o altă carte ca mesaj final, să vedem a simți. Ok, eu nu spun că tu nu simți, mie vine să spun că tu simți prea mult, însă simți prea multă frică și panică. A simți înseamnă să simți toate acele emoții care trec prin tine, însă nu doar pentru îmi vine să zic, nu doar pentru a te păcăli singur, că este sufletul tău pereche, iubirea vieții tale și așa mai departe, sau că vreau să vină să-mi ceară iertare. Nu, simte cu adevărat durerea prin care ai trecut cu această persoană sau pe care o trăiești lângă această persoană, ca să te poți, într-un fel sau altul,
să ai și discernământ, nu doar să simți pur și simplu ceea ce, îmi vine să zic, ceea ce îți convine ție. Fă-o pentru tine, poftim. Ce tare. E ca și cum dacă tu nu stai cu tine, pentru că aici avem emoții, da? Dacă tu nu stai cu tine, cu emoțiile astea obsesive, cu fricile tale, ca să te dezlegi de ele, n-are cine să te dezlege de ele. N-aș spune neapărat că aici ne vorbește despre terapie. Singurul indiciu pe care aș putea să-l am în ceea ce privește terapia este aici, regina de cupe, cu asul de cupe. Da. Poate te-ai gândit, unii dintre voi poate v-ați gândit așa, de ceva vreme, poate de cine știe cât timp, v-ați gândit să mergeți să faceți terapie ca să vă eliberați de acea persoană sau de acele trăiri, de acele răni. Însă nu cred că ați decis încă. Ca și cum n-ați ajuns până la fund. Poate că aici e vorba de un colaps. În această perioadă vei ajunge la, nu știu, la așa, se umple paharul cumva și într-un fel sau altul te va impulsa această durere, această ultimă sabie înfiptă în tine cumva, la nivel metaforic, te va face să îți va produce atât de multă teroare și frică și panică, încât te vei hotărâ până la urmă să mergi să faci terapie. Poate că da, de ce nu? Nu văd să fie o situație repetitivă, adică dacă stăm să vedem așa, ce vreau să zic este că nu cred că este o poveste pe care ai trăit-o în trecut și acum ai același gen de relație, dar cu altcineva. Poate fi, de ce nu? Dar nu simt prea mult asta. Nu. Simt că e vorba despre aceeași persoană. Așadar, fă-o pentru tine. Intră în contact cu ceea ce simți ca să poți să rezolvi. Dacă e hotărârea să faci terapie, ar fi probabil cel mai bine pentru tine. Cam asta este ceea ce pot să zic. Foarte interesant. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!